mult pe soacra mea, mama soacră. Soția mea, repede vă spun că n-am timp, are 9 frați. Ea s-a născut în București, a crescut în București. După Revoluție a ajuns într-o funcție importantă. A fost directoarea unei multinaționale și a avut sute de oameni în subordine. Dar Dumnezeu a zis, nu aici trebuie să fii tu. Și a luat-o din funcția care a avut-o pe soția mea și a trimis-o în canale să îngrijească de copiii aceia ai străzii care locuiesc în canale, copiii plini de bube, plini de râie, plini de păduchi. Avea Dumnezeu să vadă în viitor că ea, Ligia, urma să fie soția unui om fără mâini și pentru asta îți trebuie calificare. Nu poți așa. Dar o apreciez foarte mult pe soacra mea pentru că a crescut 9 copii și astăzi toți 9 sunt în adunare. Dacă am zis că mi-a dat Dumnezeu cea mai bună soție, trebuie să zic, mi-a dat Dumnezeu cea mai bună soacră. Nu știu, frații, bărbații, cum stați cu acra, așa, dacă e acra sau nu prea, dar o iubesc pe femeia asta din toată inima. Știți ce a zis ea când a aflat că eu, un băiat fără 2 mâini, urmează să mă căsătoresc cu fiica lor? Și și-o zis maică sa. O zis așa, lăudat să fie Domnul că te-a găsit pe tine, fata mea, în stare să faci asta. O mamă care atunci când a aflat că fata ei se va mărita cu un om fără mâini, o zis, lăudat să fie Domnul. Ce maturitate! Am și eu o fată, nu? M-am gândit să vină fata mea la mine, sau poate ai și tu, nu? Ia gânde. Ți-e și greu să-ți imaginezi tabloul ăsta. Nu, ți-e greu să te gândești. Să vină fata ta la tine, ia gândește-te la asta.